Hello everyone, my name is Mark Corona, and today we are starting a new series that I would like to call Doing Random Shit with Your Friends. Now, this series will be a compilation of the conversations me and my buddies had while playing on the Minecraft server, and will be broken down into multiple videos, because I have about 10 hours of footage on record with me and my friends playing. Also, I will release the new full versions of the videos as unedited as possible alongside these, but do keep in mind that the edited videos are what I'll primarily focus on. You got all that? Good. Let's laugh our asses off, eh? Hello everyone! I'm Mark Corona, and we are here playing a new Minecraft world with multiple people. I'm here with Cosmos, Jetyak, and Vlad here. We decided to make a new world, just fool around. Everyone is okay. We're just fighting now. We're gonna be talking English, we're gonna be talking Romanian, and everyone is fighting for their lives. Bă, adevărat, sper că nu mi se aude tastatura pe fundal, că e posibil. Eu. What? Că scrisul se aude cam urât. What? Did she? What? Why is there a wooden plank above me when I'm trying to craft? What? What? Marc, cum îți merge shield-ul de curiozitate? Arată. Shit. Tot trebuie să dai da, shift? chiar. I have. Oh. Nu mai pe shift, merge. Trebuie să dau crouch. I gotta crouch. Yeah, by the way, to everyone Can I here, have it back? this is a Minecraft and Bedrock server for everyone alike. I see Bedrock players still need to Can I have it back? Jump. Yeah, hold on. Still need to crouch to do it. Că oricum se face noapte, deci mie să nu vină monștri pe mine. Eu sunt cave-uri, sunt chill, băiat nenorocos că nu mai găsesc absolut nimica. Cosmine, vrei niște torțe cumva? Hai că las restul ironului vostru. The fuck? Fix în spatele la ăstea. Bruh. Ba. Primul om mort în server. Nu. Am găsit din aia, cum îi zice, Woodland Mansion. Din aia cu... Bă, dar omule, Ai găsit Woodland Mansion? Cum, doamne? unde te duci? Yo. How the fuck did you find a Woodland Mansion? Where the fuck is he going? Ok, hai că intră Cosmin pe Bedrock. Vreți și niște coordonate să veniți și voi aici? Da, chiar te rog, de preferat. Da, chiar. Minus 320 cu 598. Pune pe server, habar n-am. Dă o poză cu... Da, scrie ăla că pe ăsta sau dă o poză ceva, ca să nu tot uităm. Adevărat, stai așa pe cât făceam screenshot, că nici nu mai știu pe PC. F2? Nu? Păi, eu nu știu unde îmi salvează T-Launcher-ul screenshot-urile aia. Tot în ăsta. Tot în T-Launcher, Minecraft, screenshots. Ia ce mai e valoros. I'm stupid. Ok, uite-te un pic la mine, da? No. I'm a moron. Bă, cât de departe, Andrei. De pe vă punct. Unde, doamne, ești? Cât de departe trebuie să merg? Eu aproape am ajuns iar la Mansion, dar s-a alergat. Încă n-ai ajuns! Da. No, suntem lângă un birch forest, da? Nu suntem noi. Ha, mă, cum mori? I'm afraid this is the end of this compilation video. If you guys enjoyed or have any suggestions like making the videos longer, then by all means, feel free to drop a like and comment down below on what you think I should change. As always, this is Mark Corona, signing out. Peace!